Tratatului. Pătrunderea trupelor celor cinci țări socialiste în Cehoslovacia constituie o mare greșeală și o primejdie gravă pentru pacea în Europa, pentru soarta socialismului în lume. Nu există nicio justificare și nu poate fi acceptat niciun motiv pentru a admite pentru o clipă numai ideea intervenției militare în treburile unui stat socialist frățesc. Problema alegerii căilor de construcție socialistă este o problemă a fiecărui partid, a fiecărui stat, a fiecărui popor. Nimeni nu se poate dirija în sfătuitor, în îndrumător a felului în care trebuie construit socialismul. Trebuie odată pentru întotdeauna să se pună capăt amestecului în treburile altor state, altor partide. Slovacia era pericolul contra revoluției. Se vor găsi poate mâine să spună de adunarea noastră că oglindea tendințe contra revoluționare. Apoi răspundem tuturor că întregul popor român nu va admite nimănui să încalce teritoriul patriei noastre.